După ce în anul 2017 primarul Liviu Cocoș a fost demis din funcție pe motive de corupție, stațiunea Predeal a rămas de izbeliște. În acest moment nu există nici primar, nici viceprimar, iar toată treaba a căzut pe umerii secretarului de primărie, care îndeplinește multiple roluri. În conferința de presă de astăzi, prefectul Marian Rasaliu a cerut public consilierilor locali din Predeal să aleagă un viceprimar care să poată îndeplini și funcția de primar până la anul când vor fi alegerile. În data de 22.06.2017 a încetat, conform legii, mandatul domnului primar Liviu Cocoș. De atunci am avut succesiv doi viceprimari. Unul a avut sprijinul politic retras de către PNL, iar celălalt și-a dat demisia. Vreau pe această cale să fac un apel decidenților politici, consilierilor locali din Predeal, ca în cel mai scurt timp să-și desemneze un viceprimar căruia îi vor fi date atribuțiile de primar. Trebuie să ținem cont de faptul că atât consilierii locali cât și primarii au fost aleși de bună credință, au fost investiți cu încredere de către cetățenii din Predeal și mi-aș dori ca și dumnealor să întoarcă acest lucru cetățenilor din Predeal. Prefectul a avertizat asupra faptului că fără un conducător, orașul riscă să piardă finanțările nerambursabile accesate. Momentan, lucrurile în oraș sunt blocate, iar proiectele de reabilitare a infrastructurii stradale sunt abandonate.